Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un tutorial în care o să te învăț cum să faci cartofi copți pe plită. Nu înainte să dai un like, să te abonezi și să distribui mai departe acest clip. Cartofii, ca să-i faci pe plită, trebuie în primul rând să-i curăți. În primă fază, cartofii trebuie curățați. Iar în momentul de față, după ce curăți cartofa, după ce speli cartofa, o să trebuiască tăiată. Iar în momentul de față, după ce cartofii au fost curățați și tăiați, iar după preferințe, în cazul în care doriți puteți să puneți și sare, se pune pe plită, da? Se ține pe plită. Circa 5-10 minute pe plită în funcție de puterea focului pe care îl aveți voi în plită, da? Cam 5-10 minute, acum depinde. În momentul de față, cartofii îi întoarcem, da? După ce se coace, încercăm să-i întoarcem. Bineînțeles, vă recomand ca focul să nu fie foarte mare pentru a nu se arde, da? Iar în momentul de față, cartofii noștri copți la plită sunt gata. Cam atât a fost și cu acest tutorial. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!